Azi pentru prânz am pregătit o tocăniță cu spanac și carne de miel foarte gustoasă și am zis să filmez rețeta, poate vă este și vouă de folos. Dacă nu vă place carnea de miel, o puteți înlocui cu pui și va ieși la fel de gustoasă. Eu am folosit 1 kg de carne de miel, practic din partea de la pulpă am tăiat-o în bucăți mai mici. Punem o tigaie la foc sau o cratiță mai mare în care adăugăm 3-4 linguri de ulei, îl lăsăm la încins, timp în care tocăm și o ceapă în fâșii subțiri, așa cum puteți vedea și pe imagine. Iar când uleiul este foarte bine încins, putem să adăugăm carnea. V-am spus, dacă nu doriți de miel, puteți să folosiți și carne de pui. O vom rumeni la foc iute pe ambele părți, nu trebuie să se gătească și la interior, doar la exterior. Vom mai folosi și jumătate de ardei gras roșu pe care îl tăiem așa în fâșii subțiri. Iar apoi când carnea s-a rumenit putem să adăugăm ceapa, punem și ardeiul, amestecăm puțin și le vom lăsa să se călească împreună cu carnea timp de 5 minute la foc moderat. În așa fel carnea își va lua gustul de la legume, adăugăm și un praf de sare, punem și câteva crenguțe de rozmarin dacă avem, este foarte bun pentru carnea de miel și de o aromă plăcută. Adăugăm piper măcinat după gust, iar în timp ce se călesc legumele împreună cu carnea, vom toca și 2 fire de usturoi verde. În cazul în care nu-l aveți, puteți să-l înlocuiți cu 2 căței de usturoi uscat. După 5 minute adăugăm și usturoiul verde, îl încorporăm cu toate ingredientele și mai gătim totul încă 3-4 minute, tot așa la foc moderat. Apoi adăugăm roșii din conservă, din acelea pasate, sau sos de roșii, ceea ce aveți la îndemână. Eu am folosit un pahar. Mai lăsăm să se gătească totul 2 minute, după care acoperim cu apă sau supă de carne, ceea ce aveți la îndemână. Eu am folosit supă de carne. După care acoperim cratița și lăsăm totul să fiarbă 30 de minute. Într-o oală aparte punem destulă apă, o lăsăm să ajungă la punctul de fierbere, după care adăugăm 3 legături de spanac sau în jur de 400 de grame, pe care bineînțeles l-am ales și l-am spălat foarte bine înainte. Îl vom lăsa în această apă fierbinte sau clocotită doar 1 minut, atât cât să se înmoaie puțin, după care îl scoatem și totodată îl și scurgem. Dacă vă place, în timp ce se fierbe carnea, puteți să adăugați și o foaie de dafin și totodată tocăm și verdeața, mărar și pătrunjel, cantitatea dorită. Eu am folosit mai mult mărar, deoarece acesta dă un gust și o aromă foarte plăcută tocăniței. Când s-a răcit puțin spanacul, putem să îl tocăm mai mărunt, după care îl putem adăuga în tocăniță doar în momentul în care lichidul a scăzut la jumătate sau mai puțin de jumătate, pentru că vom mai lăsa tocănița să fiarbă foarte puțin. Acum putem să adăugăm și verdeața și mai lăsăm totul să fiarbă cu focul restant de la aragaz sau cu căldura restantă, timp de 3-4 minute. Menținem cratița acoperită pentru ca tocănița să își ia aromele de la verdeață. Iar apoi nu ne rămâne decât să o servim. Trebuie să vă spun că este foarte gustoasă și, după cum ați văzut, se pregătește într-un mod sănătos. Dragilor, dacă v-a plăcut rețeta, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii. Nu uitați să o distribuiți și cu prietenii voștri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la rețeta următoare. Numai bine tuturor!